Salutare, mă băieți, bine v-am găsit la un nou episod de Mad Max. Dar băieți, haideți să continuăm de unde am rămas. Trebuie să ne bagem și da. Înainte să intrăm, să uitați să dați like, subscribe și share pe tupet ca să devenim o comunitate tot mai mare, băieți. Și da. Da, văd unde dă de aici. Cuțui mai bine. Ce? Nu mai ne-a lăsat acolo și ne-a dat direct aici. Ok. Hold. Să văd cu ăsta. I need more than just a body and some wheels. Hey, man! We need parts, scarce as they are. Help me gather all this scrap. I'll fashion a harpoon. Ne va pune un harpun pe spate ca să tăzim. Pac. Chestii. Să ajutăm să-i dăm asta. Noi avem nevoie de mai multe chestii pe mașina asta. Că nu-i destul. How so? We could use it to defend enemies. Și motor. So, we got all we need? Just junk and parts. Yeah, but the jag tip, it's not here. See, it's not Nice here at all. Yeah, it's in my bunk. It's just there for safe keeping. Collect the Zag type. Trebuie să colectăm ceva parte anumită. Povesti că te poate ceva în loc mare aici. Atelier din spate aici de casă sau ce are aici. E harpunul. Cu ce tăgem. Ok. Asta băieți, am uitat să vă spun. Să uitați să vă abonați la prietenul meu Red Fox. Asta n-am. This harpoon will be very useful. Nu zic că ăsta are apă aici tot timpul. Vin aici în fiecare zi înseamnă. Dar n-are apă așa multă. Măcar are. Dar băieți, dacă vă place jocul, să uitați, dați like, subscribe și pentru prieteni. E că spun asta cu subscribe și like-ul de 100 de ori pe zi. Ok. Ne-a dat acum ce spunem. Ne-am pus ăsta. Și aici putem să ne punem toate chestiile. Și acum ne punem ceva când ne izbim în mașini ca să le distruge mai tare. În amici, dacă suntem alergați. New. To stand a chance, she'll need nitrous. I know how, but we'll need the parts. Ce poți? We just get them. It'll be easy with the harpoon. Yes, but first, Scrotus war boys are out there. And if we don't weaken their numbers, why, it'll mean the end of you, me, and the magnum opus. All right, let's do it. Niște oameni afară. Trebuie să-i bătem pe aia. Exceed some hideout. Some? Sau numește? Acum noi trebuie să-i bătem pe ăștia. See those metal monsters? Scrotus war boys put them up to mark their turf. Trebuie să spăgim astea. could damage our front, but it should work. Bun, pe ce trebuie să stai? Trebuie să mergi pe sniper. Trebuie să distrugem astea ca să-i facem pe astea mai slabi sau nu știu. Puh! Ceapă fairilor! Pun asta repară mașina și noi luăm asta. Ce scrap? Vezi că e mult. Asta a reparat mașina? Bun. Better use the harpoon. Hopa. The harpoon is a powerful weapon that be used to pull down structures. Și fire. Așa, rejoice, bro.
Altceva acolo de luat? Nu. Și chestia asta îi face teritoriile, cred că și nu mai are, nu mai știu ce. E că îți marchează teritoriile cu asta și după ce le distrugi nu au asta, sau nu mai știu cina sau nu știu ce. Sau că o să-i prea frumos. Da, pe să stați un pic. Să dau să zocul. Păi eu doar într-o cască aud. Să dau chestia asta. Yay! The land is cleared of scarecrows. Scrotus camp laid before us at our mercy. No, we scouted out. Oh, yes, Wow, yes, ce yes, oameni. to see if they've nasty surprises and wait for the righteous. A, sunetul. Settings. Ce mă enervează că acum nu știu ce au căștile mele, că doar într-o parte aud. Și microfonurile a căști au distrus și chestii. Dar acum trebuie să fac ceva teme. Așa. Stați un pic. Stați un pic. Că poate să pun line-up sau cu ceva de gen, nu? Ce... Haide, mă. Stați un pic pe aici. Avem ce probleme. Cred că pun un leacă... Stați un pic pauză. Stați un pic. Pun măcar pauză. În jocul... În ăsta. Da, cred că închid direct. Da. Să lăsi bine mă găsit înapoi. Așa, am făcut asta și mi-am făcut o leac sunetul la joc și tot așa. What's the purpose of these camps? Băi, lag! Mi s-a blocat! Nu cred că merg bine pe aici. Și aici n-am putut să mergem. Dar să fac asta la mașina. Și mi o repare. Mai vreau leac să umblu, leac la sunet. Bun, hai că a reparat asta mașina. Haideți să vedem. Let's see. War crier. Gates defended.
Sniper out front. Sniper în față. That's all. Mai e ceva pe aici? Scrie pe acolo. Ah. Bun. Watch your spies, Saint. Camp is light defenses. I'll deal with them before entering. Yes, yes. Nothing our sweet magnum opus cannot handle. Bun, ăsta, locul ăsta, nu e asta de... Nu e asta de bine aparat. Și putem să trecem prin el. Intră în mașină, mă. Bun, haideți să mergem. Așa, trebuie să mergem aici acum. Oh, they've spotted us now and preparing for battle. This gotta be quick. Foc și l-am luat pe ăla. Clear. Now the gate. Tank is feeding the flames. We'll rip it off. We're awaiting your command. Ah. Ok, mașina noastră... Ah, așa departe mașina, bun. Get it ready. Haide, bă, hai mai repede! Scoate acolo tot! Acum intru în mașină. Așa! Înapoi. Ce prost îs. Bun. Nu-s foarte bun. Și ceva să facem asta doar. Foc. Bun. Acum am scos ăsta de foc și acum trebuie să intrăm doar. Trebuie să lăsăm mașina aici. Wait here. Da, și pe vreau să mă uit la sfârșit cum pun mâna pe cuțit. Buttons, memes. Nu, asta e. Haideți să ne putem de cu ei. Word create alert. When getting close to the word crier, he will become alert. If the alert meter becomes full, the nearby fire... Aha! Asta cumva e ajută ca să devii mai puternic, că îi da așa mult, să zic că... Da, ca sportul, adică... Haideți pe ei să nu știu ce. Și noi trebuie să mergem acolo. Bun, au devenit puternici. Stop making that racket. Stoc, mă, ce faci, bro? Da, omul ăsta acolo, aici problemă. Și acum trebuie să-l dăm jos. There's a rule. You don't kill the war crier. Not sure if you're aware. Da, sigur. E o regulă să nu omori oricare, adică pe el. N-ai voie să-l omori. Și el acum e... Nu fă asta. Că el a zis că... Să știi că e o regulă. Să n-ai voie să omori oricare. Adică unul ca ăsta. N-ai voie. Dacă nu știai. Ia mă că...
Ah, History Relic, adică poza cu familia lui. Max, we miss you. Come back soon. Aww. Aww. Will I Will I... ever come back? Ha. Are o poză cu familia lui. Adică era un om, Pump and destroy it. era un om cu un copil și tot așa. Cu o soție. Viața lui era frumoasă până s-a întâmplat asta. Vine furtuna de zăpadă, de zăpadă, de nisip. Puțin dă ăsta! Pua! Nu o să sufăr, tai liniștit. Vine furtuna aia de nisip. What the f... Foai, uite cum vine furtuna. Câte n-ai pe ce băiam? 4. Dacă tot, hai să nu reușim, da. Să nu, să nu luăm apă și să avem full viață. Acum eu trebuie să merg acolo, dar trebuie să iau pizza, înseamnă. Vâilu! Furtuna e cam puternică, se vede. Aici ceva loot? M-am dus direct. Ce am eu nevoie de scadă. Hopa! Him again. Tipul ăla! Care a fost la început. Când mergeam cu mașina prin alea. El. What do you want? Time has built to this, Wanderer. Your path, however crooked, has led you straight to here. Our work, yours and mine, must soon commence. Come find me when your spirit is ready. Ha? Na. Oh, Fury. Oh, Max will have Fury, adică se va enerva și o să fac... Du-te! Poți să tai cu cuțitul ăsta! Bă, ce-mi papi ăstea? Voi le spart capul! Bă, ce-i spargi dinții la ăstea? Stai să leacă, mă doare mâna. Foi, am rupt dinții. Destroy the pump. 8 hit streak. To come back. Mamma mia. Trebuie să o distrug? Trebuie să iau niște alte... Destroy pump-uri. Ploi temuri. Da, unde fuel can-ul. Știu asta că trebuie să distrug fuel can. Oh, e aici. Fuel storage. One can will do the trick. Vreți să înțelegi ce nu-mi place uneori la unele jocuri? Că nu poți să apesi pe space ca să sari în unele jocuri. Și cum mai există asta în câteva jocuri. Chestia asta.
că tu nu poți să sari. Adică că când apesi pe space faci altceva, ori nu știu. Și nu poți să sari. Și asta e enervant. Deci tot ok. Competing досё. Сильнее скреп. О. Am închis pizza. Oricum. Ce să facem? From the tunnels. I need to find him. Uite, Magnus Ops. Cred că e ceva. O. Aha, este niște scrap. Și am ajuns de unde doar. Oh! Loot! Zic că haine. Este încă niște scrap. Ceva pe aici? Nu. Hai înapoi la basenă. There's something needs doing before we turn back. But we've got all we need. Why stall our work on the magnum opus? It's not for you to understand. I see. You have your secret reasons. I'll follow you, because I think fate favors old chum. Ce să facem? Made up with the mystery wasteland. Take this flare, and when you need old chum, point Când avem nevoie de ăsta, sau ceva, o mașină, ăsta trebuie să trăzim cu flair-ul sus și o să ne dea ăsta. O să vină ăsta cu mașina. Dacă ne va distruge. Dacă ne se va distruge mașina. Never mind the old Blackfinger and his sacred quest. Nu trebuie să lăsăm aici. Să li se placă, nu l-am cu noi. Acum trebuie să-l vedem pe tipul ăla. Ciudat. Uai, vai, ce căldură! There you are. Shifter of sands, letter of blood, remnants of a ruined past. You say you seek the plains of silence, but do you not wander them right now? The remains of your life, a perpetual flight, an escape from all that is human, until one day the plains of silence end and you begin. You've purpose in this life, my friend, although you fear to dream it. But pain will come, much more pain. Durerea va fi și mai multă durere. Purpose to you is Pentru made. acest pentru noi să nu știu, manifest. You know nothing of me. Tu nu știi nimic de mine. Behind you, Uite-te în spatele tău. dune after dune of drifting, half-forgotten terrors. You flee them always, these past phantoms, and the madness that crawls inside. You've come to Griffith for a reason, deep inside, twisted around horrors from which you run, lies your strength. Griffith can help. Griffin. Venture down. Ah, el e Griffin. Go yourself, and they bear your true promise. Și ne-a dat cu un praf. Increase Max ability to deliver more damage when... Și acum puteți deveni mai puternici sau ce? Asta. Habar n-am ce-am făcut, dar am făcut ceva. Ei! Tipul ne-a dat cu un praf ciudat.
Trebuie să fac eu ceva? Ce o să ridică el singur? A, trebuie eu să fac ceva. I-a pus pe alte butoane. Ce prostă. Și acum nu mai iasă de cultură. New Bioglypha. Glypha can help Max improve his ability in exchange for Glypha token. Earn token by completed challenges. Ah, oh! Spotters. Spotters. That's trouble. Mașina unde-i? Ah, aici jos? Where's the car? Oh, he hasn't. Signal jam with the flare. Ah, ăsta cred că a fugit că l-au văzut ăstea sau ceva și a fost frică și a fugit. Și acum trebuie să-l chemăm. Cu flare-ul. Ia uite pe băi ceas. Mă mic cum el poate să conducă. Any trouble? I saw bad guys, huh? Sneaking, spying, wanting to steal her away from us. Da. Vrea să ne fură mașina aia. We've a car to build. Yes, we do. Oh, we've done righteous work, Saint. We have what we need to install the nitrous boost. Nitro! Acum trebuie să ne ducem la garajul lui. Ah, nu, trebuie să merg scând. Ok. Nitro. Reduce threat to level 0 and immediate. Nu mă las. Da, uite, cred că cam ieși din joc, că nu prea mai pot să filmez chestii. Aveți? Ăsta a fost episodul de azi, eu am fost să pun la episodul de azi, că Mad Max. Pa, pa!